Suntem o școală de modă privată și singur institut de modă specializat pe cursuri profesionale din industria textilă. Cursul de design vestimentar este un curs complet ce durează un an de zile și are inclus parte de desen, anatomie artistică, studiu de drapaj, stimularea creativității, istoria costumului, construcție de tipar, conceperea unei colecții, iar la final fiecare cursant poate realiza un proiect în care aplică tot ceea ce a învățat pe parcursul cursului. Colecția mea se cheamă Sheer Wonderland. Este definită de 3 aspecte: transparență, fluiditate și armonie. Se adresează femeilor cu încredere în sine, liniile și materialele emană feminitate și vulnerabilitate, dar totodată mister, prin aspect semideschis și metoda de layering. În cadrul institutului a trebuit să creăm individual colecțiile, de la ideea în sine la schițe, la realizarea manuală a produsului în final. În urma acestei experiențe, mă declar foarte mulțumită. Recunosc că la cantitatea de muncă investită în prima colecție ar fi fost mult mai ușor cu ajutorul unei echipe specializată pe fiecare domeniu component, însă sunt conștientă că nu aș fi învățat absolut nimic dacă nu m-aș fi ocupat și implicat personal în fiecare aspect întâlnit în drumul creației. Mă bucur foarte mult că particip la acest show. Colecția mea se numește Îngeri și Demoni. Am ales această temă întrucât mă fascinează ideea luptei între bine și rău, între îngerul și demonul nostru interior. Ca materiale am folosit piele, bumbac satinat, nuanțe de negru, alb și auriu. Am ales Institutul de Modă Salomea Truță pentru că am simțit că aici pot învăța cu adevărat ceea ce înseamnă a fi un designer vestimentar, de la profesioniști în domeniu. Colecția mea se numește TKI Tropics, este colecția mea de debut. Ca sursă de inspirație am avut pădurea tropicală, mai exact culorile. Am folosit în special tonuri de verde și violet. Materialele pe care le-am ales au fost organza, atât printată cât și simplă, voal, satin și catifea. Linia urmărită a fost romantică și seducătoare, majoritatea pieselor având transparențe, așadar se adresează femeilor care nu se tem să-și arate corpul și să poarte culori tari. După terminarea cursului, cursanții sunt sprijiniți prin proiectul Fresh la diverse evenimente și prezentări. Proiectul Fresh a început în anul 2013, având alături ca parteneri Școala de Coafură Cornel Saru, Școala de Make-up Mirela Vescan, pe parcurs alăturându-se firma de produse cosmetice profesionale Envie. Memories of you close to me. I need you back somewhere somehow. I need you here, I need you now. Reprezint echipa Mirela Vescan Make-up Academy pe tot parcursul acestui eveniment desfășurat la Palatul Bragadiru, în cadrul căruia am avut ocazia să o machez pe Maya Morgenstein, Maria Lafuente și Agata Ruiz de la Prada. Colaborăm cu Institutul de Modă din anul 2013 în cadrul proiectului Fresh, proiect dedicat tinerilor designeri, cât și echipelor de tineri make-up artiști sau hairstyliști ce au astfel ocazia de a-și desăvârși pregătirea din timpul cursurilor la un eveniment de marcă. De-a lungul timpului, bineînțeles că avem tot felul de parteneriate și, în primul rând, trebuie să menționez Institutul de Modă și Academia de Machiaj Mirela Vescan, împreună realizând
proiectul Fresh, care nu este nimic altceva decât a dori să creștem cât mai mult calitatea acestor servicii, fiecare pe segmentul lui, un segment extrem de important, un segment care dezvoltă creativitatea, dezvoltă generații noi de talente. Un lucru foarte important de subliniat este că acest eveniment a ajutat toți cursanții școlilor, în primul rând pentru a-și crea încredere în ei și în ceea ce pot să facă, în a vedea cum se desfășoară un eveniment de modă în spatele lui, în a-ți dezvolta imaginația și totodată a învățat lucruri noi despre machiaj, păr și haine. Suntem din nou prezenți la Romania Fashion Philosophy, la Palatul Bragadiru, alături de partenerii noștri, Institutul de Modă Salomea Truță, Școala de Cofură Cornel Saru și Școala de Make-up Mirela Vescan. K&D Cosmetics în acest an, acum în această primăvară, au lansat o linie nouă de producție pentru cosmetică, cât și produse vegan, care în următoarele luni, bineînțeles, vor ajunge și pe piața din România. Totodată, cei interesați de la saloanele de coafură, îi rugăm să ne contacteze pentru a exercita seminarii de tunsoare, culoare și tot ce ține de salonul de coafură.